Mi-e un pic de frică. Wow! Părăsesc tot din 61 ca și telecabina. Salutare și bine ați venit la un nou vlog! Astăzi descoperim atracțiile turistice din Kutaisi. Dar mai întâi, ca niște geografi adevărați, să ne uităm peste hărțile primite de la Centrul Info. Deci regiunea Imereti este aici, cu un rot așa mov, și chiar în centrul țării, Kutaisi fiind capitala regiunii. Noi am venit de aici, de la Batumi, chiar malul Mării Negre, și zonele astea cu un albastru așa sunt zone autonome care își vor independența și care sunt ocupate de Rusia, Abhazia și Osetia de Sud. Și tocmai de aceea, dacă vrei să mergi aici, în Osetia de Sud sau în Abhazia, se poate merge, doar că e recomandat să eviți zona respectivă, pentru că se pare că la granițe care nu există de fapt recunoscute, sunt militari de lor, să zic așa, și cumva nu respectă nicio regulă internațională, adică poți fi controlat sau nu. Pentru că noi am găsit cazare, de exemplu, și aici, în Șocumi. Și, zona e interesantă, doar că multă lume recomandă să eviți zona respectivă dacă nu vrei să ai emoții. Bun, și deci asta e regiunea Imereti, unde ne aflăm, și asta e harta cu regiunea, harta detaliată. Aici e Kutaisi, care e capitala regiunii, și aici sunt foarte multe cascade și multe canioane și peșteri în zona asta. Aici e cea mai mare peșteră din Georgia, Prometheus Cave. E o regiune foarte veche, de primele regiuni din Georgia. Kutaisi e una dintre cele mai vechi așezări din lume locuite permanent, da. Deci oamenii au stat aici de la începuturi. Nu s-au 3.000 de ani? Aproape 2500-3000 de ani, am înțeles. Da, dacă este gândești la toată regiunea Imereti, e de dinainte de Hristos, că dacă aici era Imperiul Colchide... Da, aia zic, că aia era undeva la 600 înainte de Hristos, deci undeva la 2500-3000 de ani. Da. De locuire permanentă. Da, cam toată istoria orașului e legată de regatul ăsta al Colchidei. În geografia antică, Colchida era un vechi stat, regat, apoi regiune georgiană, care a jucat un rol important în formarea poporului georgian. Colchizii erau stabiliți în regiune încă din epoca bronzului, iar Colchida era considerată de către greci ca o țară foarte bogată. Locuitorii ei trăiau din extragerea și tratarea aurului, fierului și cuprului și aveau o tehnică specială de extragere a aurului. Utilizau o blană de oaie pe care o așezau în râuri și, prin această metodă, bucățile fine de aur se agățau de lână. Kutaisi a fost capitala statului antic Colchida, în timp capitala regatului georgian și apoi a regatului Imereti până în 1810, când acesta a fost ocupat de Rusia țaristă. În 1918, Georgia și-a declarat independența. Deci să mergem în oraș, că e interesant. Să vezi că aici mergem mai mult printre case. Adică nu prea sunt blocuri. Pe blocuri am văzut că sunt în partea aia mai, mai industrială, mai... Deci au și blocuri. Da, acolo la micul trag am văzut. Vezi, aici fiecare își dă prioritate când are chef și dacă are chef. Un sens giratoriu unde nu e nicio bandă, nici circulație. Intră acum nu e aglomerat, dar când e aglomerat, nu știi care. Da, uite, adică nu știi care e direcția exact. Vin din partea asta, vin de aici. Asta e fântâna Colchizilor. Sunt 30 de statuete care simbolizează bijuteriile descoperite la Vani. E un sit arheologic aici, aproape de Kutaisi. Cum ar fi tezaurul României cu cloșca și pui de aur, cam așa e și cu bijuteriile astea de la Vani. Bani e și oraș acum. Da.
Și fântâna asta e importantă pentru ei, așa, ca și popor. Doar că nu e apă la fântână, trebuie să venim, o să încercăm să vedem și fântâna cu apă. O să fie, acum lucrează oamenii aici la... Da. Vă spuneam și în vlogul anterior, când te plimbi prin Kutaisi, se vede că ești într-un oraș în Georgia, într-o țară fostă comunistă, arhitectura sovietică, statuile sovietice sunt la tot pasul. Săcerea cu ciocanul. Și da, pare că te întorci în timp, dar orașul are un farmec aparte și atrage foarte mulți străini care se și stabilesc aici. Sunt mulți expați în Georgia în general, datorită politicii de acordare a vizelor, datorită impozitelor scăzute și a calității vieții în mare parte. Și mulți preferă să se stabilească în Kutaisi pentru că nu e la fel de aglomerat ca și în Tbilisi sau Batumi, e mult mai verde totul și atmosfera e liniștită. De aici pleacă telecabina. Dar vezi, e foarte scurt traseul. Păi scurt, da, păi... Mai mult așa să vezi panoramic de pe râu. Mergem? Da, mergem. Arată cam șubrede. Șubrede, da. Sunt din 1961. Nu e așa de mult. Tot tulbure apa. Da, au fost inundații, au fost ploi din astea. Da, abundente. Ca să e un râu important pentru mare râu ăsta. Ionii. Da, și am văzut filmări când e destul de albastru, așa, adică e chiar fain să-l vezi de Da, sus, că da. mai în toamna, mai în vară. Acum e foarte murdară apa acum și... în perioada asta. Uite cum arată. Vrei să mergem și noi? Că mergem, da, că mergem acolo sus și pe acolo coborâm pe jos spre alte puncte de interes. Cred că o să un ger, parcă, nu? Un lari. Așa am văzut. Deci vreo 2 lei. Cred că da, cred că e un lari. Adică înțeleg doar cifra 1 de pe afișul ăla. Și de ce nu pleacă? Nu știu. Oare câte lume intra pe el? Habar n-am. Se mișcă, nu? Nu suntem prea mulți. Nu știu câți avem foc. Vine și nenea asta cu noi. Are bani la noi și eu. Mi-e un pic de frică. Ți-am pic de frică. Oare când i s-a făcut revizia? Oare pornim? Păi, banii să pornim. Astăzi. Ce ai emoții? Emoții, doar că nu mă gândeam că intrăm atâția, adică câtă greutate suportă asta. Capacitatea de maximă e plină acum. Suntem 6 persoane, mai câte au 2. Și este foarte cald. Da, nu știu ce ne plecăm. Da, e bani. A plecat, a plecat. Uite că... Acolo e podul alb. În față. Da, asta e White Bridge și mai e Red Bridge, da.
tulbure, da. Merge și încolo, spre biserica Bagrati. Da, acolo departe e biserica Bagrati. Wow! Hai că ai panorama așa, Da. asupra orașului. E fain că încă funcționează o chestie din 1961, adică... Vezi, sunt mai multe case, doar câteva blocuri. Adică nici nu știu dacă sunt blocuri sau clădiri din astea de birouri sau administrative, nu știu. Dar în rest case mai mult. Mergem. Am ajuns la o pădure. Bine, poți să ieși. Ce? Cam mișto. Să nu plece iar cu mine. Dacă singur ai văzut, că numai dacă... Mamă, ce cald a fost înăuntru. Cam asta găsești sus. Și Turnul Eiffel. Ca la noi la Slobozia. Oare astea tot din 61 ca și Mai telecabina? Mai vechi. Ei, nici chiar mai vechi. Am văzut scaunul de la tablă. Dar e tare că încă funcționează. Da, tabla funcționează mii de ani. Am plecat din parcul de distracție. Ne-am distrat pe 500 și acum coborâm. Da, practic, adică e fain să mergi cu telecabina aia doar așa, să știi că ai mers. Că e veche și încă funcționează și da, se vede fain orașul de sus. Dar nu prea are sens să urci aici, decât dacă ai copii sau... Și vrei să te simți copil. Da, știi că scria pe multe bloguri că dacă vin cu tai să te întorci în timp. Cumva cam așa e, că peste tot vezi din astea așa sovietice, care Asta. încă funcționează. Păi ți-am zis, ai tot ce sovietic sau vechi, așa, dacă e fier, ungi cu niște vaselină și Și merge, nu? rulează, da. Ca și Lada. Mașina. Da. Și de acolo din parc sunt niște scări care bănuim că te duc jos. Păi da, te duc, uite acolo, e jos, se vede dintre copaci stația Da. aia și ajungi la Podul Roșu. Poți să te întorci tot cu telecabina dacă vrei, dar acum vrem să mergem la Bagrati, la biserică. Și cumva, dacă coborâm aici, ajungem mai aproape de ea. Deci nu am vrea să ajungem înapoi în centru, acolo de unde am urcat. Dar măcar îmi place pe aici că e răcoare. Mai sunt șopurile, dar e ok. Acum, da, e cald. Mai sunt și jocurile. De râu, se vede acolo. Se vede râul, da. Da, am ajuns la stradă. Avem în față o mașină nou-nouță. Foarte multe mașini de genul ăsta sunt în Georgia, care arată ca și când ar fi fost folosite 100 de ani. Mergem încolo? Da, mergem încolo spre Podul Roșu și aici e o statuie din asta Tot sovietic. tot sovietică. Și aici e stația spre Saltubo. Da. Da, de aici pleacă microbuzele spre Saltubo, stațiunea aceea renumită pentru băi termale, care e ca un paragină, da? O să mergem și noi într-o zi acolo. Un fel de Herculane. Da, un fel de Herculane, doar că mult mai mare și mai cunoscut în vremurile sovietice. Suntem pe Podul Roșu. Deci
ce spune podul roșu? Pentru că e roșu, de-aia îi spune podul roșu. Ăsta e vopsit în roșu și ăla e vopsit în alb. Și de asta ăla e podul alb și ăsta e roșu. Nu, ăsta e alb. Da, care? E alb, ăla de după el. A, da, nu, ăsta celălalt. Ăsta Rally Bridge. Da. Am tot găsit din astea de cripto și prin Batumi. Dar ce poți să faci la ele mai exact? Să plătești cu Să cripto. cumperi cripto de la ele? Cu cripto alea. Poți să-ți plătești intrări la muzee, parcări și... Da, uite, telefon, la casino, transport, uite, bănci, utilități. Deci le plătești cu cripto. Uite și parcare. Da. Ce chestie. Nu poți să și cumperi, dar de plătit poți să plătești. Da. Suntem pe alt pod. Chain Bridge, podul lanțurilor, care... Are lanțuri. Da. Dar tu vezi cum stau casele alea acolo? Da. Sunt sprijinite numai... Niște piloni, atât au. Arată răuți. Arată răuți. Răuți? Da. E plin de dude pe jos și urcăm spre Catedrala Bagrati. Catedrala Bagrati datează din secolul XI și până în 2017 a fost pe lista patrimoniului UNESCO. Doar că în urma ultimelor lucrări de restaurare au combinat o piatră nouă cu piatră veche și oțel în partea din interior și din cauza asta a fost retrasă de pe lista patrimoniului UNESCO pentru că s-a stârnit așa un fel de controversă și nu erau de acord cu faptul că nu se mai păstrau așa elementele istorice și valoarea istorică. Partea asta e nerenovată și încă se văd așa frescele. Aici e partea, e o altă poartă de intrare, nu e intrarea principală, cum ar veni. Era plină de fresce, dar din interior nu prea se mai văd, adică Deloc, n-am am mai văzut. deloc, Nu, da. nu mai sunt. Poate vedem la gelati. Pe acolo așa, e toată pictată. Da, aici nu prea mai... Foarte puțin se mai văd culorile. De aici, de la biserică, e o panoramă foarte străluță și am vedea și munții dacă n-ar fi norat. O să mai venim într-o zi să vedem și munții, că acolo în depărtare se vede un pic, dar foarte, nu știu cât e pe cameră, foarte puțin zăpadă, așa se vede printre norii de acolo și stropii de ploaie. Haideți să ne ascultăm. Aici arată cum a fost reconstruită din 1900 până în 1994. Chiar nu a ruine, au niște pereți mai rămas vezi acolo. Da. Deci în mare parte reconstruită. Bine, seamănă cu cea originală, dar vezi, era cât de cât mai simetrică înainte, acum Păi asta e reconstrucția. tot așa. Poftim? Asta e reconstrucția. Că aici au rămas din ea.
Da, știu că ea era așa și s-a ajuns la asta în 1994. Și după, uite, din 2004-2012, S-a făcut săpături acolo, în interior. da, asta, partea asta am văzut în interior, nu? Da, erau alea, coloanele alea, Da. care mai Și rămas. așa arată acum, da, așa arată. Mai pus tabla albastră. Da, și partea din oțeli acolo. Este azur, Simbolizează Exact, rai, da. da. Și de asta e și acoperișul acum în culoarea asta. Sperăm că ați înțeles ceva din... că avem în spate niște tanti care vorbesc limba georgiană și Da, mai tare decât noi. mergem. Mergem, că s-a oprit ploaia și... Da, sper să nu mai vină încă o dată. Am ajuns și în cartierul evreiesc, să mergem spre sinagogă, pentru că aici în Kutaisi este un cartier întreg care se spune că ar fi cartierul evreiesc. Uite ce mașină! Asta e smochin și smochin Da, da. și o răsărit de acolo. Păi așa răsare, că e obișnuit cu zonele sunt. Uite ce mașină aici. Vezi? N-am mers la grădina botanică astăzi pentru că a plouat un pic și am zis că e bine mergem într-o zi când putem să stăm mai multe ore, că deja ne plimbăm de vreo 5 ore. Și până ajungem acasă se vor face vreo 6 probabil. Da, noi ne plimbăm cam 5 ori, dar voi vedeți jumătate de oră. Cam așa ceva. Uite și acolo e biserica de unde venim. Bagrati, nu? Da. Acolo, sus pe deal. Aici, uite, asta e, da, cred că e închisă. Păi scria pe net că poate fi închisă și că dacă vrei să ți se deschidă să ceri ajutorul unui vecin. Da. Da. Și cerem ajutorul unui vecin? E rușine. Dar nu știu pe unde e intrarea. Cred că pe acolo era intrarea. Acolo e intrarea. Aici? Da, păi da, sunt porțile alea cu steaua. Păi și aici erau, în dreapta. Am trecut pe lângă ea. Uite că acolo e un panou din ăla pe cartier. Hai, că vedem dacă putem intra și... Deci am putut intra în curte, dar nu în sinagogă. Pentru că e Era închisă. puzită mai lacătul pe intrare și nu știu, domnul zicea că nu se poate intra. Poate ce ai găsit pe internet, poate erau intrați mai vechi, cine știe. Nu știu. Deci erau două, într-adevăr, în aceeași curte. Și bănuiesc că a treia e aia pe care am văzut-o eu pe hartă. Deci ele două să fie aici și încă una mai aproape de cazare. Să ne uităm unde este. Și mergem și la cealaltă, dar posibil să o găsim tot închisă, adică... Posibil. Hai să mergem, nu, dacă tot. Bine, Mai departe, aici, la cred că 5 minute. bine, hai. Și pe mergem spre cazare. Asta e a treia sinagogă. E închisă și asta. Da. Are un lac pe acolo mare. Oare nu mai sunt deloc evrei sau? În moment ce era deta mai cartierul De exemplu, evreiesc. în Tbilisi știu că ziceau că e o comunitate foarte mare. Acum nu știu dacă poate mai plecat între timp. Că, da, au fost vremuri cam complicate pentru ei. Poate Da. pe aici prin zonă și atunci... Acolo mai sus este biserica Arhanghelilor sau așa apare pe hartă. Sunt foarte multe biserici. Da, se vede turla aici. Că Georgia e dintre primele țări care a adoptat creștinismul. Și de aia sunt foarte multe biserici și mănăstiri. De aproape în fiecare cartier sunt cel puțin 2-3 biserici mari. Dacă te uiți pe harta unei zone, mănăstiri sunt așa, foarte multe, ca în nordul Moldovei, ca în Da, Bucovina. aproape. Bucovina.
în toată țara. Și că tot vorbeam de mănăstiri, la circa 10 km de Kutaisi se află mănăstirea Ghelati, una dintre cele mai vechi din Georgia. Așa că a doua zi am luat marșrutca, autobuzul local, și am mers să o vizităm. Ia uite, la deci la 12 sau la 3 mai e numai înapoi. Apoi n-avem cum la 12, că acum mai 11:25. Să știu. Bine, ai cum dacă vrei să fugi. Ce cântă păsările? Asta cred că e vechea poartă. Da, e originală. Probabil. Ghelati este una dintre primele mănăstiri din Georgia. A fost construită în anul 1106 de regele David al IV-lea al Georgiei și a reprezentat un important centru educațional și științific al Georgiei medievale. Mănăstirea găzduia o academie ce aducea împreună pe cei mai buni oameni de știință georgieni, teologi și filozofi. Datorită lucrărilor întreprinse de Academia din Ghelati, oamenii vremii o numeau o nouă Elada sau un al doilea Athos. Unele picturi murale găsite în interiorul bisericii mănăstirii Ghelati datează din secolul al XII-lea. Aici sunt înmormântați o parte dintre cei mai mari regi ai Georgiei, printre care și David al IV-lea, considerat ca fiind cel mai mare și mai de succes conducător georgian din istorie. În anul 1922, comuniștii au închis mănăstirea, iar pelerinajele au fost interzise. Biserica a fost resfințită în anul 1988, devenind în foarte scurt timp unul dintre cele mai vizitate locuri de pelerinaj din Georgia. Din 1994, mănăstirea Ghelati este înscrisă pe lista Patrimoniului Mondial UNESCO. Impresionant cât de vechi sunt picturile, o parte dintre ele. Aici sunt foarte vechi, prin secolul XI-13, am înțeles, care s-au cam șters, nu prea să mai văd. Și cele care au fost refăcute mai recent sunt cele mai clare. Ce zici? Da, și porțile sunt foarte vechi. Practic sunt originale, că de-aia e sit UNESCO. Din păcate, acum sunt foarte multe schele acolo în partea centrală a mănăstirii, a bisericii, dar bisericuța asta mică a rămas fără schele. Și porțile astea sunt foarte vechi.
Și aici o altă capelă veche cu poartă foarte mică, tot așa veche de lemn. Cu picturi foarte vechi. Și poarta asta e foarte veche. Acolo sus e balconul. Nu prea se vede schele, dar... Așa că o să ieșim și mergem în partea cealaltă, în celelalte clădiri ale mănăstirii. Altă capelă. Da. Am ieșit de la mănăstire, de la Ghelati. A fost foarte interesant înăuntru. Păcat că, păcat. E bine cumva că se renovează, dar era și mai interesant dacă nu erau schelele, mai ales în interior, care erau foarte multe și dese, acolo nu prea puteai să... Și acum mai avem un pic până vine mașrutca. Mașrutca am zis. Da. Da, am zis și eu. Și pe aceea stăm aici, lângă, la poarta bisericii mănăstirii, la pădure, la aer curat și ne mai relaxăm un pic, după care mergem spre oraș. Încheiem aici acest vlog și vă mulțumim că v-ați uitat până la final. Și ne vedem în următorul video.